Numele meu este Marina și astăzi vom testa împreună această paletă minunată de la Be Perfect. Deci, nu știu, am văzut-o atât de mult pe Instagram încât am zis că trebuie să o am și eu și într-un final am reușit să pun mâna pe ea după ce a fost out of stock destul de mult timp. Și vom crea acest look minunat împreună, așa că dacă sunteți curioși să vedeți cum am ajuns la acest rezultat, vă invit să vizionați în continuare acest tutorial. Mi-am făcut deja sprâncenele, mi-am pus primer pe pliape și zic să începem. M-aș băga în verdele ăsta, oh my god. Și cred că o să le combin. Mă gândesc să folosesc câte puțin din fiecare și vedem noi la sfârșit ce este. Și voi începe cu această pensulă de la Cupio Soft Shader și îmi voi aplica ca această nuanță foarte pigmentate. Pun puțin câte puțin pentru că e prima dată când o folosesc, nu știu cam cât de pigmentată este și nu vreau să fac o pată acolo, așa că de aceea mă mișc destul de încet. Dar este foarte, foarte pigmentată. Iar acum voi aplica pe linia genelor acest roz în nuanța magenta. Voi folosi această pensulă mică de detalii de la Cupio, este numărul 302. Deja observăm o diferență pentru că aici s-a mai închis un pic linia de jos și asta o să ne ajute mai târziu. Iar acum, pentru ultimul pas cumva, în partea de jos a ochiului, voi folosi această nuanță. În continuare voi folosi această nuanță. Voi aplica puțin, câte puțin, în continuare aici și în mare parte în plim. Voi folosi această pensulă. Îmi place că sunt foarte ușor de blenduit culorile. Acum, după ce am creat această formă, voi continua prin a blendui cu aceeași pensulă de la Zoeva numărul 321 și voi blendui foarte, foarte încet și foarte subtil. Acum, după ce am blenduit totul în partea de sus, voi folosi ca detaliu acest verde. Fix aici la baza acestui verde super. E un verde turcoaz-ish acolo. Îl ador, îl ador. Și voi folosi această pensulă micuță pentru detalii. Voi aplica acest verde super. Privirea este înainte. Deja ador cum se vede aici. Deja prinde cultură. Și fix asta o să facem și noi, vom crea un pic de contur. Cu această pensulă foarte micuță pentru detalii din colecția Sephora, voi blendui foarte puțin marginea. Mă gândeam, pentru a face aici o trecere foarte drăguță, chiar dacă am aplicat verdele și vedem noi acum ce și dacă ruinăm totul sau nu, mă gândeam să aplic acest albastru și să fac așa o trecere foarte, foarte drăguță. Nu ținem cont azi de cromatică, ne facem de cap. Îmi place. Merge. Îmi face un mic curcubeu astăzi. Și deja i s-a făcut un mov foarte drăgălaș. Voi reveni cu această pensulă micuță
și voi difuza încet aici. Voi aplica un pic de concealer pentru a defini aici partea de sus și a crea forma aia super sharp, super bine definită. Voi lua această pensulă super subțire. Acum, după ce am definit această formă minunată, voi continua prin a-mi aplica acest verde, iar apoi să fac o trecere de la acest verde la acest coral și de la acest coral să folosesc acest portocaliu neon. Wish me luck! Am zis să folosesc chiar culorile foarte, foarte puternice din această paletă și m-am gândit că sunt printre cele mai puternice și vedem noi cum o să iasă, dar wish me luck! Asta pentru a crea o bază pentru... Asta nu mi se pare neapărat foarte pigmentat. Sincer, mă așteptam la mai mult. Dar îl voi crea ca o bază pentru că m-am hotărât să folosesc și sclipiciul acela verde Tahiti Green. Așa că o să vedem noi ce o să iasă. Începe să prindă culoare. Uite că v-am spus sincer, mă așteptam la mai mult de la verdele acesta. Nici pe mână, parcă nu m-a convins foarte tare. Dar, sincer, restul culorilor sunt foarte pigmentate, așa că îl iertăm. Construim noi ceva cu el. Iar acum voi folosi Tahiti Green, sclipiciul acela. Și deja se vede mai frumos. Voi folosi acel mov, pigmentul mov. Ok. Deci aplica cu degetul arată mult mai bine. Good to know. Problema ar fi că nu pot aplica totul cu degetul. Continui acum cu pensul. Voi veni acum ușor cu pensula de blending și voi blendui ușor culorile. Cu pensula de detalii pe care am curățat-o de 11.000 de ori de data aceasta în acest tutorial minunat și voi reface partea de sus cu verde, voi redefini sincer, mă așteptam la mai mult aici sus. Ok, sunt pigmenți, dar n-am folosit nici lipici de pigment sau ceva. My bad. Am folosit doar concealer, dar îmi place lucrul. Este, sincer, cel mai colorat look, cel mai colorat make-up pe care l-am făcut eu vreodată. Și este și prima dată când fac genul ăsta de make-up, adică niciodată n-am fost atât de extremă. Și, sincer, îmi place. Pentru prima încercare îmi place foarte, foarte mult cum a ieșit. Aici voi extinde un pic, după ce voi aplica fondul de ten, oricum o să trebuiască să retușez un pic, așa că nu fac niciun fel de problemă și o să mai intensific eventual un pic aici partea de jos și partea de lateral. Haideți că până la urmă am terminat cu bine. Ok, acum mă gândesc totuși să pun un pic de mov și să intensific puțin aici. I think it's a very good idea.
Iar așa sclipiciul acela rămâne intact, doar intensific. Ok, și voi reveni iarăși cu pensul de blending pentru detalii și voi blendui spre mov pentru a nu duce movul peste portocaliu. Am aplicat și gene, bineînțeles am folosit Forever Lash, este modelul 50 acesta. Am zis să nu folosesc ceva foarte, foarte plin, pentru că nu am vrut să eclipsez acest make-up minunat, la care m-am chinuit o grămadă. Pe buze am folosit creionul de la NYX, este în nuanța Nude Truffle, este un maro superb, iar ca ruj am folosit de la Be Perfect, acest ruj absolut superb, mat și super rezistent. O ador, deci o să dorm noaptea cu ea în pat. Sincer, o să dorm noaptea cu ea în pat. O ador, o iubesc, este foarte pigmentată. Verdele acela, adică vi-l arăt. Verdele acesta cumva nu m-a impresionat, dar dacă folosiți cum am făcut și eu verdele acesta, iar apoi ca bază, iar apoi acest verde sidefat, o să-l iubiți pur și simplu. Îmi plac culorile, sunt foarte pigmentate, îmi place că nu sunt prăfoase, ceea ce înseamnă că au o calitate foarte bună. Sunt, după cum v-am spus, foarte pigmentate. Am folosit chiar puțin câte puțin, am observat că unele nuanțe sunt mai pigmentate decât altele. Îmi place că sunt foarte ușor de blenduit și... vă rog, uitați ce make-up am făcut cu paleta asta superbă. O ador. Îmi place la nebunie. O iubesc, o ador, recomand tuturor. Cred că fiecare persoană care este pasionată de make-up ar trebui să aibă această paletă pentru că e superbă. Avem atât nuanțe puternice, nuanțe neon, avem nuanțe sidefate, avem 3 pigmenți presați în această paletă, adică hello! Și să nu uităm că aici are și câteva nude-uri, ceea ce este ideal pentru că poți crea atât un look de zi cât și un look de seară, un look cum este și denumirea pentru carnaval. Este superbă, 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 superbă. O ador, o iubesc. O iubesc pur și simplu. Și v-am spus, recomand tuturor. Eu mă bucur că am reușit într-un final să o cumpăr pentru că n-a fost în stoc vreo 2 luni și am zis că nebunești, nu o găseam nicăieri, nici în magazin, nicăieri, nicăieri. A dispărut pur și simplu de pe fața pământului și nu, am zis că nu există. Dar într-un final o am și eu și mă bucur foarte mult. Sunt foarte fericită în momentul de față și îmi place că, chiar dacă am așteptat destul de mult timp până am pus mâna pe ea, mă bucur că a meritat așteptarea. Chiar mă bucur. Adică look-ul final este superb și cum se blenduiesc culorile între ele, adică beach please. Ador, ador, ador. Atât a fost pentru astăzi, sper că v-a plăcut acest make-up superb și super colorat. Dacă v-a plăcut, bineînțeles, ca întotdeauna, aștept jos în comentarii părerile voastre, aștept în secțiunea de comentarii și în continuare, dacă nu v-ați abonat deja la acest canal de YouTube, ei bine, ce mai așteptați? Apăsați butonul de subscribe. Haide! Nu e așa greu! Și dacă tot v-ați abonat la mine, de ce să nu apăsați și butonul acela micuț de like? Și bineînțeles aștept și un share, de ce nu? Sunt super curioasă să văd ce părere aveți și voi despre această paletă, dacă ați testat-o sau dacă nu, ce părere v-a creat în momentul în care ați văzut cam cum lucrez cu ea. Și vă aștept ca întotdeauna și pe contul meu de Instagram, Tarahoi Marina. O să las link în descriere și ne vedem data viitoare cu un look la fel de minunat ca acesta. Pupicei cu slipicei!